jucăriile astea ca să-mi cânte și Dă mie. drumul la muzică, ca să cânte, să Hai, adormă drumul la muzica la muzică. tine în pat. Hai. Dai mami drumul. Dă-mă drumul la muzică. Gabriel, dă drumul la muzică, n-auzi. Mama, ia uite aici. Cânte, mamaie, dă-i drumul să cânte. Nu sări, că iar scurge sânge din ea. Ce are în mână, mă, că să trovește copilul în ochi? Gabriel, Gabriel. Gabriel. Mă, Cristina? mami, mă. Mă, vino Ia-i aici. pixurile din mână. Dă-le lui mamaie. Nu ai voie cu ăștia, mamaie, te lovești. Hai vino și tu încoa. Hai vino aici cu mine. Ia te mă așa unde se culcă la tine. Vino cu Așa e mine. mică. Hai vino aici. Hai, așa leagă-nă, mă, leagă-nă, mă, așa. Nani, ia cântă. Hai cântă-mi, Nani. Pune-te, Nani. mami, și tu. Na, lapte. Da și biberonul. Na, lapte. Pe doi, unde-i mami doi? Să-i dăm și pe doi. Pune-te și tu acolo. Pune-te și tu acolo. Doi, unde-i doi? Adu doi. E a lui doiul, doiul nu o Doi, dă. dă și mie. Doi, o să apă de te pun pe YouTube? I-am făcut eu. Ai făcut? Așa. Deja în 20 de minute va fi pe Dă-o afară de YouTube acolo. direct. Dă-o afară de acolo, Gabriel. Dă-o afară de bătrână, că-ți bea și laptele. Uite, te-ți bea Și și cum să nu laptele. beau laptele meu? Ce nu-l mai interesează pe Gabriel i-a dat. Auzi, să pui acum și la uliță, dacă se poate. Dă și mie doiul. De mami Mama doiul. doiul. Gabriel doiul. Dă-i doiul. Dă doiul. E a lui, dă. Dă l-a stricat. Pe la rupt. Dă pe la rupt. Dă-i doiul. Pe la rupt. Dă-i doiul. Dă doiul. Al tău e doiul. I-ai dat lapte. Zi, ajunge moșică. Mi-ai luat laptele, mi-ai luat patul. Batoza, nu mai. Ce mai Te-ai îngrășat cam mult. Ce mi-ai luat tot. Ce să mai dau? Venește-mă că mi-e frig. Ei, fanula. Pune bătura, mami. Pune băturica, mami. Că e frig. Noapte bună. Nu Noapte bună. De ce, Unde dormi mami? seara asta? Unde dormi tu în seara asta? Spune și mie. Unde dorm, mami? Gabriel. Uite, ți le aș pe Unde Dă drumul negruțul. la muzică. Dă Ți le drumul lași la pe muzică. negruțul, mami. Eu nu mai plec de aici. Amândoi nu încăpeți acolo în pat. Ți l-a luat pe negruțul, vezi? Lasă aici că dorm eu cu el. Amândoi nu intrați acolo în patul ăla. Nu, ciuruc ești. E al lui. Negruțul lui de la tații lui e. Vreau și eu să dai drumul la muzică să dorm liniștită. Da, Îmi dai pe drumul. Cartoon Network.